că trebuie să vă mulțumesc tuturor pentru efortul pe care l-ați scos să ajungeți aici. Mă lasă vrăjeala, dă-i înainte. Să treci la subiect. Treci la subiect. N-a rupt nicio planetară până. Da, mă, Liviu! Zi, Benji! Zi, Benji! Acolo! Schneider, opri! Țipătare! Schneidere! Livi, m-ai făcut fericit până acum și îmi doresc din tot sufletul să mă faci fericit până la din bătrâneți. Nu-i așa că vrei să fii soția mea? Așteptăm răspunsul! Vreți să auzim un da hotărât? Dacă vreți mai mult în pădurea aia. Bravo! Continuarea pădurii. Dar n-am auzit, da sau nu? Da! E rău, Da! da!